sărățică cu buleț. E nemaipomenită, e genial de gustoasă. Chiar aș vrea să văd sărățica asta prin restaurante. Dacă respecti rețeta și nu ți să-ți trimit ingredientele la tine în bucătărie, e genială. Așa e că tisăm splin? Ei bine, dacă tisăm splin, hai să te ajut. Hai să-ți arăt o nouă rețetă de sărățic. O salată de crudități bogată în fibre, de care ai nevoie tu acum, după ce ai ieșit din, ca să nu-i spun abuz, din mâncăruri delicioase și super arătoase, exact ca la români. Da, că așa e după sărbători. Hai să-ți arăt o sălățică super șmecheră, o sălățică cu buleț, îi zic eu. Așa că în cel ce urmează, asta am să fac. Ingredientele cele mai aici în fața mea le găsești acolo jos în descriere. Dacă nu le găsești, te invit pe chefpaulconstantin.ro, unde vei găsi această rețetă cu ingrediente, cu mod de preparare, să știi ce ai de făcut să-ți iasă ceea ce trebuie. Așa că, dragilor, haideți la treabă. Haideți la treabă că se face repede. Cât ai spune, sălățică cu buleț. E o nebunie, nu alta. Și, după cum vezi, mă axez pe morcovel. De ce? Pentru că are fibre. E dulce, e aromat, beta-caroten, are tot ce-i trebuie. Drept urmare, 4 morcoveli de ăștia, am să iau și am să-i tai așa pe oblic, ca să îi feliez mai ușor, undeva fâșii de jumătate de centimetru, dacă reușesc să scoți. Apoi, în bastonașe și din bastonașe în cubulețe, suficient de mici cât să nu te enervezi atunci când mesteci, pentru că îi spune salată cu buleț. Și să nu care cumva să te rovești de pătratul din cerc. Da, știți voi, area cercului, pier pătrat, asta e, uite așa, tai totul cu buleți. Câteva momente mai încolo. Ai terminat cu morcovul, ia frumos o legătură de maraș și o legătură de pătrunjel. Le aduni așa grămadă și le toci mărunțel. Avem fibre, avem vitamine, avem tot ce trebuie în aceste două legături de mărar și pătrunjel. Și după cum vezi, mărarul e pentru doamne, pătrunjelul e pentru domni. Să fie o salată pentru ambele sexe. Îl mărunțesc bine. Și să nu uităm de ceapă. Ceapă verde de primăvară culeasă din grădină. Dacă ai, dacă n-ai, o găsești la piață. Dacă n-ai la piață, o găsești în supermarket. Acum cam toate adusă din grădina cuiva. Așa că iau și o tai și pe asta rondele. Legat de usturoi, 3 căței. Și am să pun așa lama cuțitului, îi tai mai întâi în bastonașe, după care în cubuleți sau ce-o rezulta ele. Bun, acum pentru că ouțele nu pot să le tai în cubulețe, am să le dau pe răzătoare. Răzătoarea mare. Ia cât asta. Și iau frumos cele 3 ouă rămase în prag de sărbătoare și le dau așa pe răzătoarea mare. Iese și rimă, iese și oul dat pe răzătoare, ce să mai... Exact ce trebuie. Și acum voi compune salata. Totul pregătit. Ia câtă, la îndemână, exact cum trebuie. Sălățică cu buleț. Și încep. Verdeață, pătrunjelul și mărarul. Îl pun aici. Ceapă, cele 4 firicele, le pun aici. Oul, la fel, 3 ouă date pe răzătoarea mare, le pun și pe astea, într-un bol încăpător. Ce mai am aici? Un măr tocat în cubulețe mărunt. Ia cât așa, îl pun și pe ăsta. Măr roșu, de la bot de iepure dacă găsești, ca să fie crocant. Ce trebuie, nu? Apoi morcoveață, tocată în cubulețe mărunțele. Îl pun și pe ăsta aici. Mai am și 3 tije de țelinapio, tocate cubulețe mărunțele. Aici avem crocănțime, prospețime, fibre și tot ce trebuie. Le pun și pe asta. Mamă, ce sălățică o să iasă, nu o să vină să crezi, nu alta. După care am să pun și ceva inedit, ai putea spune, dar cu ce am aici merge de minune, unde mai pui că va aromatiza toată sălățica asta. 2 castraveciori la oțet. I-am pus împreună. Castraveți bulgărești la oțet, Șef Paul Constantin cauți pe YouTube și pe mine mă găsești. Mai ai acolo, exact rețeta aia care trebuie, autentică. O pun și pe asta. Ia ca așa. 2 castraveciori sau după gust, tăiat în cubulețe, evident că e salată cu buleț. Apoi tot în cubulețe un ardei capea mai mărunțel, îl pui și pe ăsta aici. Și da, le pièce de résistance numărul 2 e halloumi. Mai exact, cam 100 de grame de halloumi tocat în cubulețe mărunțele. Dragi pofticioși, halloumi este o brânză potrivită pentru grătar, o brânză care se face nemaipomenit și are un gust senzațional. Această brânzică se face dintr-o combinație perfectă. Lapte de capră cu lapte de oaie. Procentajul o știu doar aia care fac, aia de la mama lor. Însă are un gust nemaipomenit. Și da, particularitatea la această brânzică este că nu se topește. Da, niște grăsimi mai speciale are această brânzică nemaipomenită. Și un alt aspect este că îi dă sare, îi dă gust de unt, îi dă ceea ce trebuie la salata asta și o să-ți placă de numai. Ar fi păcat să nu pui. Se poate și fără, însă îți recomand să pui. Și pun și eu aici. După care zeama de la o lămâie.
În cazul meu, zeamă bio, de lămâie bio. Iau și storc frumos cu mâna sub lămâie, să nu care cumva să cadă sâmburei în salată. Uite așa, strânge bine. Și dacă n-ai nimic împotrivă cu lămâia, ei bine, poți să savurezi cu tot cu coajă. Ia ca așa. Un deliciu. Unde mai pui că tai și pofta de mâncare, unde mai pui că te ajută și cu detoxifierea. E o nebunie, nu alta. După cum bine ai sesizat, în această combinație nu am pus nimic gras. E bine, dacă ai niște maioneză prin casă, iei și tu vreo 2-3 linguri de maioneză și pui pe deasupra. Aici avem partea grasă. Da, dar obligatoriu maioneză de casă. De ce? Pentru că știi ce-i pus în ea. Și ar fi păcat să nu pui, dacă tot ai. Și da, dacă vrei să vezi cum se face și cum se desface maioneza și apoi cum se repară maioneza, și nu numai maioneza, ci și icrele și maioneza de usturoi. Da, eu le fac, le desfac și le fac din nou, ca să vezi cum se repară. Să știi și tu ce ai de făcut, să nu mai trebuiască să înjuri. Așa că cauți pe YouTube cum se repară maioneza sau îți las la recomandări și o să știi și tu ce ai de făcut în cazul în care ai o urgență de genul acesta. Nu mai înjura, că ar fi păcat, nu alta. Iar acum, pentru puțin caracter, niște muștar al ancien. Da, din trecut cum ar veni. De fapt e muștar de ăsta boabe. Pun și eu ca jumătate de lingură de muștar boabe. Nu ai muștar boabe, poți pune muștar Dijon făcăluit, fin. Cât se poate de fin, de natural și după rețeta originală, pe cât posibil. Iar acum tot ce trebuie să-i faci este să amesteci totul. Ia ca așa. Și o să obții un fel de salată de biof crud, dacă pot să-i spun așa. Dacă nu, îți spun doar atât. O nebunie de salată, nu alta. Mamă, cum miroase. Hai, abia aștept să degust. Dacă cumva vezi că e prea seacă, mai pune maioneză. Dacă nu vrei să mai pui maioneză, poți să adaugi, fără nicio problemă, puțin ulei de măsline sau ulei de floarea soarelui. Însă, dacă tot ai mers pe maioneză, ți-aș recomanda să mergi în continuare pe maioneză. Dragii mei pofticioși, sălățică cu buleți. E nemaipomenită. Combinația ce am făcut-o e senzațională. Așa că dacă îți rămân ouă fierte în plus, după sărbători sau, poate ai făcut mai multe, obligatoriu să faci această sălățică. Că da, e ceea ce trebuie. E genial de gustoasă, crocantă, apetisantă, multe arome. Iar brânzica asta halloumi, rasă așa puțin pe deasupra și tăiată cu bulețe pe interior, ei bine, dragilor, e nemaipomenită, e senzațională, nu o să zină să crezi ce te-a lovit. Are fibre, are vitamine, are tot ce-i trebuie, grăsimi bune. Ce să mai, domnule, e o nebunie, nu alta, o nebunie. Așa că în cele ce urmează, haideți să degust alături de voi, să vă spun ce a ieșit aici, dacă e ce trebuie sau nu. Că sincer, cam plouă. Plouă, dar n-am ce să-i fac. Opresc ploaia doar dacă îmi stăpânesc pofta de salată. Cum fac asta decât dacă mănânc? Așa că am să iau frumos cu linguroiul, că de-aia l-am adus, că e vorba aia, sălățică cu buleț. Nu merge cu furculița, uite așa. Și numai bine se bagă și în zeama de la bază, așa că am plecat cu ea la centru de comandă. Hai! Zici că e salată biof, varianta crudă. E nemaipomenită. E senzațională. Nu-i trebuie absolut nimic. Chiar aș vrea să văd sălățica asta prin restaurante. Ar fi nemaipomenit. Aș mânca și eu și aș fi fericit că cineva a văzut salata asta și a pus-o în aplicare. E genială. Mamă cum e. Senzație. Ceva mai bun eu n-am mâncat. Doamne, cât e de bună. Wow. Ce poate să facă Dumnezeu cu bunătățile de pe pământ? Avem tot ce trebuie. Putem diversifica în fel și chip. Avem arome, avem gust, avem tot. Nu ne trebuie absolut nimic decât hrană sănătoasă pentru un trup sănătos. Și da, aici avem hrană sănătoasă. E senzațională, credeți-mă pe cuvânt, e senzațională. Mamă, te asigur că nu vei simți nevoia de carne absolut deloc. Doamne, e bună până la Dumnezeu și înapoi. Dragii mei pofticioși, ce să vă mai spun? Faceți rețeta, nu o să regretați câtuși de puțin. Și trebuie să închei. Trebuie să închei prin a vă spune că vă mulțumesc că mă urmăriți
până la sfârșit. Vă mulțumesc că sunteți alături de mine ca de fiecare dată, că vă plac rețetele mele, că îmi dați cu like, cu share, cu comentarii, că mă apreciați pe pagina de Facebook, că mă urmăriți pe TikTok și Instagram, că îmi dați cu abonare pe canalul meu de YouTube și mai nou că mă vizitați pe chefpaulconstantin.ro, acolo unde rețetele precum aceasta sunt trecute pas cu pas cu ingrediente, cu mod de preparare, să știi ce e de făcut, să-ți iasă ceea ce trebuie. Iar până data viitoare, când ne vor vedea cu o nouă rețetă super delicioasă, rămâi flămâni de amintiri, mereu pofticios cu gândul la bunătatea asta de salată. Eu te-am pupat, te-am îmbrățișat și să ne auzim fericiți, sănătoși și bine dispuși data viitoare. Pa, pa și toate cele bune. Și nu uitați de carte. E o carte cadou, ce ți-o faci cadou sau poți să o dai cadou. E o nebunie, nu alta. Hai, pa, pa!